Dom'le, nu să știi dacă s-a întors ăla din piață. Și ăsta, Costăchescu? Băi, oameni buni, dar lăsați-le dracului de calcul. Doamne, iartă-mă că vorbesc prostii acum înainte de Sfintele Sărbători. Încă de când a fost cocoțat acolo sus în turn ceasul ăsta, a rămas mereu în urmă. Ce? Vă tot bateți capul atâta cu prostii. Mai avem cameraman la emisiunea asta? Hai te rog un prim plan măcar. Mersi. Avem un telefon? Alo? Alo, da. Bună ziua, cum vă numiți? Chen Xiaochuan. Chinezul? Da, eu sunt. Să nu spui că ai fost și tu la Revoluție. Eu n-am fost la Revoluția voastră. Pe atunci eram în Egipt. Unde? Egipt. În Egipt. Da, să revenim. Deci de ce ai sunat? Ca să vă zic că eu îl știu pe domnul Manescu și că el nu minte. E un om în care puteți să aveți încredere. De asta ai sunat tu? Da. Și vă spun că domnul Manescu e cel mai bun om pe care l-am cunoscut în orașul dumneavoastră. Și că, ca fiecare om, el nu e perfect. Și nu mi se pare normal ca lumea să-l jignească așa de tare doar pentru că el bea. Domnul Cen, unul la mână, eu cred că Revoluția Română nu e treaba ta. Doi la mână, ce dracu vinzi, domnule, petarde și artificii la copii? Eu vând ce se cere pe piață. Aha. Mai ai ceva de adăugat? Nu, eu atât am avut de spus că domnul Manescu... Eu am întrebat dacă mai ai ceva de adăugat. Nu, ce ai spus, ai spus. Nu. La revedere. La revedere. Și să știți că păcat că un om așa deștept și de sincer să aruncați cu noroi așa în el. Ce faci? Acum ne dai lecții. Nu, doar ziceam că la voi, la români, asta nu-mi place, că vă spurcați între voi. Auzi, mai ce, dacă nu-ți place la noi, du-te înapoi la tine în China și lasă-ne pe noi în pace. După ce că vii la noi în oraș, ne vezi toate prostiile, ne iei bani, acum mai faci pe deșteptul? Eu nu fac pe deșteptul. Eu zic ce văd. Păi ăsta nu are pic de rușine. Văd că n-am cu cine să mă înțeleg. La revedere. Auzi, îmi închide telefonul în nas. Poți să crezi? Nu ți-a închis telefonul în nas? A zis omul la revedere. Da, a închis telefonul. Da. Deci, domnule Manescu, ați fost în dimineața zilei de